Oameni buni din Moldova care sunteți în străinătate și lucrați greu pentru ca să faceți o căpie, un bani ca să țineți familiile de casă și pentru ca să plătiți nalogurile care vă șeră Moldova peste măsură. Și sunt oameni, eu ca veteran Moldovei, care am luptat pentru apărarea Moldovei și să apărăm drepturile Moldovei, am ajuns să ne chinuim pentru bani, ca să plătim nalogurile, când noi nu avem dreptul să ne reținem acasă, pe locurile noastre, care le-am apărat. Venim și ne caleșim viața noastră. Gândiți-vă bine și ne apărăm drepturile noastre ale Moldovei, care le-am apărat în 92, 90 și am lucrat drepturile noastre și am lucrat care prin poliție, care în interne, care în afaceri interne. Hai să ne unim să facem drepturile noastre în Moldova, să ne cătăm posturile de lucru care avem în Moldova, să nu numărăm să ne caleșim în Rusia, în țările europene, care lucrăm numai ca să plătim nalogurile noastre și noi nu avem niciun dreptul nostru. Oameni buni, dacă eu sunt în raionul Fălești, veteran al Rusiei, care a fost pe Sovietski Soiuz, cum a fost înainte, și am fost în Moldova, m-am dus și am apărat drepturile Moldovei și o țară independentă a noastră. Și am ajuns să ne și umblăm prin țări străine și rutul, să ne caleșim viața noastră. Și așa ne-am caleșit, apărându-ne. Dar măcar cu asta să ne apărăm în noastră viață, că mai avem trăit. Gândiți-vă, oameni buni, bine. Nu ne vindem, că am luptat, dat sânge și au murit oameni vinovați pentru țara noastră și am umblăm cu șirut alte țări.